Astăzi o să urc la mansarda casei părinților mei și mama o să vă prezinte ce lucrează ea pe timp de iarnă. Să rămână, mamă! Bine ai venit! Hai să prezentăm costumele populare tradiționale lucrate de mine în iarna 2025-2026. Un costum tradițional, popular tradițional se compune din ie, fota, aceasta se numește fota, acestea sunt bărguțele, bete și poalele. Da, aici am lucrat la aceste vărguțe, am lucrat întâi modelul cu fir de... Am lucrat întâi modelul cu fir de PNA, după aceea am aplicat paietele, am lucrat la câte o vărguță cam 25 de ore la paiete aplicate. În termen popular se numesc fluturi, dar paietele zicem noi. Deci astea strălucitoare, da, nu? Cele ce lucesc sunt paiete. Deci aici am lucrat la fiecare vargă câte 25 de ore de lucru. Am făcut pentru fiecare copil al meu câte un costum național. Să fie ei treaba lor. Fata e fată, băieții le dau la soții, la copiii lor, la fetele lor, treaba lor. Aici avem deci și din ilic. Deci costumul, deci aceasta, ia și ilicul. Ia aceasta are peste 130 de ani, a fost de la bunica mea. Aici, fluturii aceștia, paietele acestea, erau îngălbenite, învechite, le-am dat jos și le-am pus din nou eu, le-am lucrat din nou. Dar deci ea nu se mai puteau recupera. Nu se mai puteau recupera și le-am scos și am aplicat altele. Deci tot în aceeași formă, tot aici sunt mărgele, o ie cu mărgele. Aceasta tot așa este o ie mai veche, tot de peste 130 de ani, pe care tot așa paietele le-am înlocuit. Aceasta i-am lucrat-o când era acum 30 de ani, când era fata mea la școală. Asta e lucrată de mine. Și acum aici sunt poale. Fiecare fotă din aceasta are poale. Acum lucrez pentru aceasta, lucrez poalele acestea. Mai am de lucru la ele și când o să le termin, ca să fie completă. Și lucrăm la model, lucrăm așa. Deci, să ne punem și ochelarii, că de la 60 plus nu mai bate bine. E și un pic vizibilitate redusă aici. Da. Aici avem modelul trandafirul cu frunzițe, cu frunzele și cu floricelele și noi coasem în continuare ca să putem să terminăm această poală și să o așezăm la fota respectivă. Așa. Înnumărăm aici și facem același model. Deci completăm trandafirul. E foarte simplu. Trandafirii sunt asemănători. Da? Trandafirii sunt asemănători. Nu e greu pentru cui îi place să lucreze și cine are răbdare, că nu toată lumea are răbdare să lucreze așa ceva. Pentru mine e foarte simplu. Acesta este un ilic cumpărat, că nu l-am lucrat eu, l-am cumpărat, nu l-am lucrat, dar la iarnă aș vrea să pot să lucrez și eu unul, ca să mai îmi trebuie două la aceste costume naționale și aș vrea să mai lucrez, să încerc să fac și ilice. Dacă îmi ies, asta este, ca să completăm cele 3 costume naționale. Sigur. Aici sunt socrii mei, au fost căsătoriți de peste 70 de ani. Soacra mea a fost o femeie foarte harnică, a țesut foarte mult, acest prosop este țesut de ea și multe cuverturi și multe de tot felul și carpete a țesut, a fost o femeie foarte harnică. Aici avem o cuvertură cu vergeaua lucrată. Aceasta este lucrată de mine, m-a învățat și pe mine să țes, am țesut cu vergeaua, am țesut și macate și
Na. Preșuri cum se fac, le arătăm și pe acelea în continuare. Sigur. Am avut ce învăța de la ea, doar că nu am învățat să înnăvădesc. Ea știa să le și înnăvădească firele ca să le pună pe sul, să lucrăm aceste frumoase cuverturi. Soacra mea, Filoftea, se numea Filoftea la fel ca mine, pe mine mă cheamă tot Filoftea, a fost foarte harnică, a lucrat cuverturi din acestea, carpete, țesute, a lucrat foarte mult, soacra mea. Avem și în partea cealaltă multe cuverturi și multe carpete lucrate de soacra mea. Și preșuri. Și preșuri. Astea sunt cuverturi, preșuri, carpete. Cum se numea goblenul acesta? Acesta se numește Jessica, este un goblen lucrat de mine de câțiva ani buni, că am lucrat. Foarte și mulți ani, nu? de Doar că când nu i-am pus ramă. nu i-am pus ramă. Dar o să îi punem și o ramă, să-l așezăm. Hai să vedem ce mai e aici pe hol. Aici avem multe componente de la războiul de țesut. Aici avem ițele, spată. Astea sunt componentele războiului de țesut ale socrei mele. Spată se numește, aici este roata cu care se făcea după vârtelița. Vârtelița nu o mai avem, dar făceam țevile. Aici băgăm țevile și pentru războiul de țesut. Aici sunt niște pieptănei. Bătrânii de demult lucrau, o pieptănau aici, făceau cârții cu care lucrau, că nu exista altceva. Aici, în coșul acesta, avem scripeți de la război. Acestea se numesc gâlii. Aceasta este suveica cu care se lucra la război. Puneam ața și lâna, cu două suveici se lucra, pe una ața, pe una lâna și făceau cuverturi. Aici sunt măsoare, tot așa pentru ață. Fusul, druga, fusul cu care torcea lâna, druga. Aici este un risipitor pe care se făcea canură. Aici avem vătalele de la război, vătalele cu care lucra socra mea. Aici mai avem alte obiecte vechi. Un fier de călcat pe jar. Fierul de călcat pe jar. Aici butoaie, aici vase tradiționale foarte vechi. Aici oală pentru lapte, se așează laptele în ea. Aici avem tot așa oale vechi din lut. Aici tablouri pe care le-am lucrat eu. Am lucrat aceste tablouri și mai am foarte multe lucrate, dar necesită ramă. În continuare, eu vreau să am foarte multe de recondiționat, multe obiecte de recondiționat și pe viitor vreau să fac un mic muzeu, să le expun, așa să nu se piardă cei tradiționali vechi. Aș vrea să se țină și copiii mei să aibă, să se uite cum au lucrat bătrânii, ce au făcut ei, cât de harnici și de poșnincioși au fost. Și vă mulțumesc pentru vizionare. O zi bună! O zi bună. Mulțumim!